Salutare tuturor, bine v-am regăsit lupii mei, eu sunt Haluc și iată-ne din nou la un episod în care ne aflăm pe primul loc, cred că e primul episod de când am început această carieră în care suntem în primul loc, sper să rămânem așa până la finalul acestui sezon. O mică paranteză, am avut ceva probleme înainte să încep această filmare, așa că sper din suflet să nu se întrerupă iar sunetul. Am verificat și totul e bine acum, dar dacă se va întrerupe, pot să încerc să filmez peste sunetul, sper să nu fie o problemă. Și da, cred că trebuie să-mi schimb căștile, microfonul, nu știu, o să văd. S-a vândut și băiatul ăsta, ceea ce e bine. Hai să nu mai pierdem timpul și să mergem la meciul cu Tottenham. Asta e echipa: Rashford, Jota, Havertz, Lozano, Neves, Kondogbia, Johnny, Boli, Upamecano, Doherty, Rossi. Super echipă, ce vrei mai mult? Poate un fundaj nou la anul în locul lui Boli, cine știe. Rashford, vedeta noastră, goalgetterul campionatului și totodată favoritul vestiarului. Meciul începe și noi ne vom concentra să-i batem din nou pe Spurs. N-am un obiectiv să-i bat la fel de rău. Nu știu dacă ăla Sterling-ul de la United, nu cred la cum arată, United de la City. Dar nu mi-așa frică de Spurs. Pericol aici, pericol. Haideți să ne regrupăm în apărare, hai băieților. Lăsați-mi voi în comentarii dacă Sterling ăla e rudă ceva cu Sterling de la City. Să nu-i mai zic chiar de la United. Georgiou, vedeți? Pare că are nume român ăsta. Bine, mai mult francez, dar depinde cum pui pronunția. Havertz aici! Și iată că a desprins portarul lor necunoscut. Havertz cu finesul! Prea tare. Mă prostez. Trebuie să dau 1-2 goluri și apoi să încerc eu nebunii de ăștia. Rashford, centrăm! Foarte bine ăla, atât de mare a fost pas aici, bună. Havertz, cazi mă să primim penalti. E prea corect Havertz. Prea corect. Lupii sunt și șireți, ar trebui să-l învețe asta, nu știu ce se întâmplă. Am și eu oameni acolo sus puși să învețe pe ăștia regulile, haitii și chestii, dar văd că Havertz nu prea le-a învățat. Și dacă tot am vorbit în episoadele trecute, de că tot i-am amenințat pe ăștia că dorm la fermă, dacă nu dă radament, ați văzut ce bine au jucat. Și m-am gândit că treia să fac asta și în primul sezon. Acum Rashford, gol și nu e offside. Nu e offside, din nou are burta verde. Tușerul are burta verde. A uitat-se pe pașlâc unde a ajuns în acest an frumos. Și e gol aici, da. E așa clișeic la cariera asta, aproape mereu îmi dau seama când iau gol, pentru că știu că nu mai am ce să fac. Dar totuși, jucăm cu Spurs. Le arătați 5 degete de la mână fanilor Spurs și plâng când văd haita noastră de lup și Jota scoate gazangea. Cred că așa se pronunță numele lui, nebunesc. Havertz. Din nou gazangea. O să rămân calm, până nu văd gol nu o să mă mai exteriorizez. Johnny ridică mingea, dar centrează ca ultimul animal. Cam asta a fost repriza, ce să zic. Am dominat, dar e 1-1. Ar mai fi un minut de prelungire, dar n-avem posesie să mai încercăm o fază. Și n-o să ne dea ăștia. Poate ne dă gol. Ar fi trist să luăm gol. Johnny, bravo. Eroul. Încă o ocazie de partea celor la Spurs, dar Upamecano a învățat să dea cu capul. Havertz, Lozano. Rashford pentru Diego Jota. Sau Diogo. Havertz pasează, i-am dat să pasezi. Pe triunghi am apăsat. Nu e bine faza asta, nu e bine ce se întâmplă. Din prima pașlâc sunt determinați ăștia și greșim și gol. Cine a fost? Pleacă. Pleacă în sezonul viitor sau la iarnă. Categoric. Cine a fost pleacă? Poate să fie și Upamecano, nu-mi pasă. Cine a greșit aici pleacă. Să notați cuvintele astea, să-mi ajungeți aminte. Doherty a greșit. Da. Upamecano nu prea avea ce să facă aici. Doherty a greșit. Doherty foarte mult face asta, uneori joacă și bine, dar oricum Doherty cred că pleca. Nu știu, trebuie să ne Ricardo Pereira. Și acum e greu. Trebuie să fiu foarte atent, să nu mai greșesc nimic. Din nou Havertz greșește. Timp avem. Trebuie doar să nu ne grăbim, să jucăm jocul nostru de altă dată. Acum pentru Rashford. Rashford cu șutul! Prietene, arată-ne de ce ești goalgetter. Penalti! Nu prea vor oamenii ăștia să ne dea penalti de sunt îmbrăcați în albastru cam în fiecare episod.
Nu prea vor. Zic, bă, ăștia-s buni, nu e nevoie. Nu e nevoie să le dăm. Și acum nu știu cum n-avem noi posesia, dar e ok. Lozano, te văd, te văd, Lozano. Te duci, Lozano, te duci. Te duci, Lozano. O centrezi bine, da? Rashford! 2-0, Rashford mușcă din ei încă o dată. Încă o dată și nu ne mai bucurăm. Mergem repede să le mai dăm unul. Suntem pe val. Două asisturi Lozano și două goluri Rashford. Cuplul perfect se pare că există la noi și n-au aceeași naționalitate. Ok, elegant. Ajunge Lozano, cine s-ar fi așteptat? Încă o dată schema. Schema. Lozano, Lozano, intri în careu, intri. El Chucky, El Chucky, slab. Și corner. Am șutat slab. Și facem schimbări și noi dacă fac și ei. Neves trebuie să iasă din păcate, așa că intră și Bonatini. Și Iota obosit, așa că va intra Cavaleiro. Cred că trebuia să-l bat pe Ampadu, da. Bonatini nu prea mi-a plăcut. Ampadu poate să joace și CDM și asta voi face. Sunt mai sigur cu Ampadu aici, dar nu știu cât de sigur. Și poate Ampadu dă gol cu capul acum. Rashford bate că n-am cu cine și bate pe Lozano. Cât de prost, cât de prost a dus mingea aia. Rashford! Peste poartă. Nu e ok, nu e ok. Intră și Werner, mă, ăștia au jucat cu rezervele și acum chiar vor să ne bată. Adică suntem pe primul loc, puțin respect, come on, băgați rezervele cu noi. Ăștia, uitați cine i-a umilit. Lozano, Lozano, poate acum. Poate acum, El Chucky! Scapă și apără Gazangia. Gazaniga, cum te-o numi, frate? Nu-ți centra iar pe Lozano, te rog. Iese mortul ăsta. Of, n-am recuperat acolo, nu e ok. Interesant. Rashford. Pentru Lozano. Nu-mi folosesc creierul complet pe acest final. Gibbs White. Hai, hai, Rashford, Rashford. Rashford, la siguranță, Cavaleiro, gol, mă! 3-2, ca și meciul trecut, pe final, pe final, câștigăm. Inima n-a mai fost arătată, ce trist, ce trist, era inima pentru abonații mei și pentru lupii mei. De ce n-au mai lăsat inima? Și iată că rămânem pe primul loc, nu cred că are cum să ne întreagă cineva. Parcă eram la un punct de Bournemouth, care erau pe 2 surprinzător. Și iată că e bine și în acest episod momentan. I-am dominat categoric, uitați-vă, note superbe, să vedem cine a fost omul meciului, Rashford, bineînțeles. Și Lozano, notă mare. S-a accidentat Neves 5 zile. Este bine, este bine să primi și astfel de vești. Coștea, îmi pare rău că n-am putut să te bag, dar Neves ne-a luat prin surprindere. Aceleași antrenamente, sper să crească Johnson mai repede. E pe drumul cel bun, e pe drumul cel bun. Rossi nu prea mai vrea să se antreneze așa bine ca la început. Dar mai vreau să-l antrenez, să fie de 80-85 sezonul viitor. Meci în Carabao Cup. Nu e nimic, simulăm cu rezervele, chiar dacă pierdem în Carabao Cup. FA Cup-ul e al nostru anul ăsta. Ascultați aici. Ăștia au făcut numai egaluri în ultimul timp. Sper să nu facem egal cu ei, să mergem la penaltiuri. Un test important pentru aceste rezerve l-am băgat chiar și pe Adama. Chiar și pe Adama l-am băgat. Care nu mai prinsese lotul de mult timp. Două galbene, dar vreau și goluri, băieții mei, nu doar cartonașe, că nu facem colecție aici. Și înscriu ei, din păcate. Dar egalăm prin Cavaleiro. Încă o speranță, să vedem? Nu egal, nu egal, că o să pierdem la penaltiuri. Am câștigat la penaltiuri, în sfârșit. Episod norocos, să vedem ce facem în ultimul meci. Până acum merge totul bine. Și a mai trecut o lună, cred că e prima lună. Avem squad report. Tomescu Mihai, ECF, pare potențial nu foarte mare. Interesant, cred că îl iau, de ce nu, chiar dacă are foarte puțin overall. Am căzut pe 3 pentru că n-am jucat. Mi-e frică puțin să simulez cu Cardiff, dar Cardiff este pe 18. Dacă nu-i bat, pot să mă supăr, jucăm și acasă, trebuie să bag neapărat titularii. Simulăm și câștigăm, el noul slogan al nostru, hai să vedem dacă merge în continuare. Cardiff a rămas în prima ligă, interesant. Upamecanu deschide scorul și Iota ia galben. Ce a făcut? Upamecanu a dat gol și Iota și-a dat tricoul jos, că nu înțeleg. Upamecanu ia și el galben. Nu te molipsi, te rog, că dacă mai e unul te omor. Rashford 2-0, simulăm. 2-1, se accentează Neves. Își revenise, avea aproape full bara de stamina. Nu mă așteptam la așa ceva, sper să nu fie grav că nebunesc. Am zis să-l bag, că n-avea de, nu prezenta niciun semn.
6 săptămâni, îmi vine să plâng, îmi vine să plâng, nu pot să cred așa ceva. Rossi greu, greu se antrenează, dar tu mai am văzut că se oprise sunetul, sper că a fost de moment și că nu s-a oprit din meci, că o să nebunez dacă s-a făcut asta, dacă s-a întâmplat asta. E ok momentan, asta e. Ofertă pentru Adama de la Sevilla, dacă nu mă înșel, Sevilla l-a și crescut, nu sunt sigur. Negociam, bineînțeles. Știți prețul lui, 30 de milioane. Nu pasă că atâția bani au. Adama are potențial și e tânăr. 29.500. Sunt darnic, vedeți? Ok, dar nu mai faceți ofertă atunci. Oricum o să-l cresc imediat. Stați termin cu Johnson, Baby, și o să urmeze acest băiat. Simulăm și cu Crystal Palace. Sper să nu ne încurce, pentru că a pierdut cu City, deci ok, și cu Liverpool. Hai băieți, puteți să faceți și asta, suntem în primul loc și vreau să rămânem aici. Și avem nevoie de victorie și în acest meci și vă rog, a treia oară să fie încă un gol. Cum era sloganul? Simulăm și câștigăm, vreau să văd acolo. Hai, hai că puteți, Lozano mă, bine, of, cu trone. Cred că trebuie să te iau la echipă să te țin pe bancă, să nu mai dai gol niciodată, frate. Nu vreau egal, vă rog, faceți ceva, nu se întâmplă nimic. 1-1, sper să se încurce și ăștia, da. A, nu au jucat încă, mi-e frică puțin, dar merge la antrenamente. Johnson mă supără, dar cred că îl scope Rossi. Măcar până în iarnă. Ofertă pentru Rui Patricio, asta nu poate să fie deloc rău. Și oferta e chiar bună, dar o să încerc să mai iau 5 milioane în plus. Sper să nu se supere din prima, că apoi o să accept oricum. Oferta chiar a fost bună. 20.700. 22.000, hai, 22 de milioane, știu că încurc mereu, dar perfect, eu zic că e o sumă superbă pentru Patricio, și-a făcut treaba în primul sezon și iată că ne despărțim de un portughez important, dragi prieteni. Ofosu Aie, te rog, poate acum pleci, ești și bătrân, n-aveți ce să mai faci aici, oprește-mă că avem antrenamente, am dat să se oprească și nu vrea. Johnson, te rog, cu 59, Bergstrom, bravo, și Rossi 81 și Rossi chiar iese acum. Pentru că a crescut destul de greu. Trebuie să-mi iau o pauză, probabil, să mai crească în vârstă, nu știu. Iată că am rămas pe primul loc, interesant. Dar City ne suflă în ceafă. S-a vândut. Giles, poate pleci? Cred că s-a vândut și Patricio și Ofusuaie. Am dat reject, nu e problemă. Încă un scout report. N-avem nevoie. Nu vreau așa ceva, nu vreau așa ceva. Vreau peste 90 potențial. Asta e bine. Asta e bine și asta e bine. Bine, sunt ei, da. Nu contează, asta e bine atunci. Încă ofert pentru Giles, sau cum se pronunță, poate acum pleci, să te văd. Hai să simulez cu titularii, ia, când avem următorul meci. Da, avem timp, simulăm cu titularii și cu Barman, cred că o să jucăm data viitoare, pentru că am simulat destul de mult și nu e nimic dacă episodul mai scurt. Să vedem ce facem totuși. Pe șatul mai am bătut gen în cupă, în Carabao, simulări. 5-4 la penalti, Rozano deschide scorul, e bine. Ne egalează iar. Da, nu e o echipă rea, ce să zic. Hai încă un gol și dau skip. Cum e sloganul? Simulăm și câștigăm, cred că asta pun și titlul. Dacă câștig și meciul ăsta, bineînțeles. Cody, bravo. A intrat Cody, mă speria, să încredeam că l-am titular. 2-1, simulăm și câștigăm sloganul și titlul episodului. Sau să vedeți, sper să nu uit. Dar sigur, mi-am luat la editare, ultimul antrenament. Am promis că îl scop pe Rossi, chiar dacă apare acolo că iar crește reflexele. Haide, prietenul meu, Adama, care chiar nu mai arată care potențial. Trebuie să-i găsesc ceva unde e mai slab ca să fiu sigur că se antrenează. Au, aici, aici, bine. O să-l antrenăm aici. Și n-a început rău. Gibbs White, nu știu, mi-ați spus să-l antrenez, care potențial 85, nu prea vrea. Deci chiar mă chinui cu el, a făcut 2 puncte overall. Slab rău. Rămâne, oprim aici. Episod superb, simulări câștigate, transferuri făcute. Încă suntem în primul loc, când o să jucăm cu City o să-i batem Barma, un 3 să-i batem neapărat ca să-i scoatem din lupta pentru Champions League, nu consider că merită. Eu am fost Aluc, scrieți în continuare, hashtag sunt lup în comentarii, vă mulțumesc de susținere și ne vedem data viitoare. Pa! Când nu